curba mortului din Ohio este atât de bruscă încât a provocat pierderea multor vieți. În 19 octombrie 1969, 5 adolescenți aflați într-o mașină au suferit un accident fatal, iar șoferii spun că de atunci aceștia bântuie zona, rătăcind dezorientați. Locuitorii pretind că s-au întâlnit cu un autostopist fără chip, care vânează persoanele bune, precum și cu trăsuri vechi implicate în accidentele altui secol. Construit în 1977, drumul Tuen Mun este una dintre cele mai circulate rute din Hong Kong. Cu toate că este folosit mereu de camioane, structura lui nu a fost îmbunătățită pentru traficul greu, iar asta a dus la sute de accidente. Localnicii, pe de altă parte, au altă explicație pentru pericol. Aceștia spun că de nicăieri apar siluete transparente care îi fac pe șoferi să vireze brusc și să se izbească de alte mașini. Semnele de pe margine cer călătorilor să fie atenți la orice apariție neobișnuită. Drumul Național 7, care leagă Bucureștiul de Pitești, a devenit cunoscut pentru accidentele grave de la kilometrul 47. În 24 septembrie 1936, acolo a murit Margareta Ștefănescu, la doar 26 de ani, chiar în ziua nunții. Sugrumat de durere, tatăl ei a ridicat la locul tragediei o troiță în memoria fiicei sale. De atunci, mulți tineri necăsătoriți și-au pierdut viața în accidente violente de mașină, zona ajungând numită Drumul Crucilor. Șoseaua este dreaptă și cu vizibilitate maximă. Chiar și așa, numai între 2008 și 2009, acolo au murit 12 bărbați tineri, toți necăsătoriți. În 2009, un sobor de preoți a sfințit troița. Potrivit poliției române, de atunci acolo nu au mai avut loc accidente mortale. Se spune că cel mai lung drum din Anglia este și cel mai bântuit. Autostrada M6 există de peste 2000 de ani și a fost folosită de soldații romani în timpul ocupației teritoriilor britanice. Cei care au trecut pe acolo au avut parte de evenimente neobișnuite, ca observarea unei legiuni de soldați mărșăluind, ochi roșii privindu-i din tufiș